Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Eu sunt Lucas, așa cum mă știți. Și vreau să-mi cer scuze că ieri n-am putut să postez, că nu am fost acasă. Și azi o să jucăm, să facem rost de gemuri. Dacă e cât mai multe gemuri, să deschidem un pack aici așa pe videoclip. Și după aia poate jucăm un pic de Division Rivals, cel mai probabil. Că altceva n-avem ce să facem. Și da, ne băgăm să facem rost de cât mai multe gemuri și de toate. Asta de 10.000 ar fi foarte frumos. Bun, să facem noi. Cred că ne băgăm acum de la Division Rivals, că na, poate mai facem rost de niște gemuri de aici, cine știe. Sau din PES o să mai facem rost de gemuri, că mai am nevoie de 1200 și cam atât. Stați puțin că trebuie să fac o nefăcută. Am mâncat câteva chipsuri iuți, acum iute, și să nu uitați să vă hidratați în fiecare zi și beți 2 litri de zi pe apă. Opa. Bun, de sticla asta nu mai avem nevoie că e goală. Opa, nimeni nu a auzit nimica. Nu eu. Eu n-am făcut nimica. Aia zic. Bă, cei care nu știți de FC Beta, vreau să vă zic că dacă vreți să vi-l instalați, căutați FC Beta pe Magazine Play. Și acum nu o să puteți să vă jucați pentru că îi face nu știu ce mentenanță, nu știu că nici eu nu pot să mă joc. Și vreau să vă zic că mă jucam, acolo aveam echipa de 114. Merge să vă jucam numai Division Rivals. Și bă, mă jucam și eu. Și am lăsat pe auto că nu mai știu ce trebuia să fac, am băut apă, cred că. Bun, totul frumos. M-am uitat puțin, am dat un ochi pe telefon, am văzut că era Kane, avea poarta goală, că acolo l-aveam pe Kane de 114, dar era poarta goală, mă gândeam că dă. O ratat cu poarta goală, cel mai bun atacant. Atacantul ăla pe nume Kane este bun numai de aruncat la gunoi, ca să știți și voi. Da. Am pierdut primul meci, din păcate. N-am fost destul de hidratat. Că nu, nici româna nu mai știu să vorbesc. Vai, și amar de capul meu. Și începem al doilea meci. Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să bag și niște muzică pe videoclipuri. Ok. Asta fie să știu și eu, că nu știu, nu prea bag, că zic că se aude prea tare. Dacă vreți voi să scrieți în comentarii da sau nu. Că chiar sunt foarte curios să văd. Dacă eu să încerc videoclipul viitor și dacă scrieți că nu, am glumit. Dacă scrieți că nu, na, nu fac. Dar dacă vreți, să-l fac, încercăm, cum vreți. Îmi ziceți dacă vreți să încerc așa numai un videoclip, să vedeți cum se aude și după la acel videoclip o să-mi scrieți în comentarii dacă, na, dacă vreți să continui cu muzică sau fără. Ai, peste poartă. Să-mi scrieți în comentarii ce jocuri vreți să mă joc.
Bun, am revenit. Meciul viitor o să mă joc pe Roblox. Și cred că o să mă joc la 99 Days in the Forest. Ăla cu o capră nebună. Ca să știți și voi. Hai că mai un pic fac și eu Pro 300 să mă puțin. Stați puțin că mergem acum. Mergem acum la Ragnarok. Bun, acum noi vom merge la Ragnarok, la Cilișe. Ca să vedem că am văzut că am 200 de din alea. Să vedem ce mai avem aici la info. Nu cred că mai am nimic. La main cred că era. Nici la main. Eu nu prea m-am jucat la Ragnarok. De aici luăm astea cu 200. Și acum următoarea tură ce o să am. Cu 300. 10 Mighty Winter Shards. Da, cred că ne jucăm acum. Stați puțin. Hai să ne jucăm acum un pic la aici așa la Ragnarok la main, că nu prea m-am jucat și zic să merge. De ce să nu? Până la urma urmei. Să vedem ce antrenament este, dacă nu m-am uitat. Că dacă e antrenament și nu-i meci, stai să văd. Antrenament. Pe aici. Cum du-te încă. Acum stați puțin că eu nu sunt cel mai bun pe antrenamente. Aici. Eu nu prea știu să fac așa bine antrenamentele, deci aia e. Să știți de ce. De ce n-am. De ce nu prea le fac eu așa bine. Deci eu nu sunt chiar cel mai bun. Da, hai că până la urma urmei nu a fost chiar cel mai greu. Și l-am făcut. Bun. Aici așa. Toți la cele. Și-mi pot zic că pe Zlatan Ibrahimovic. Da. Bun, aici avem un match care e 1-1 în minutul 60. Încercăm să-l câștigăm. Dacă se poate, dacă e bine și egal, da, rămâne și egal. Da. Să știți că eu o să încep să postez și bike vloguri pe afară cu doi prieteni de-a mei. Și na, asta vreau să vă zic. Ca să știți și voi. Nu o să postez chiar numai jocuri, că na, e plictisitor. De la un timp te plictisești numai de jocuri. Mai trebuie și pe afară, nu tot timpul cu ochii în ecran. Hai, Robertson, vai șamar. Hai, Martinez. Hai, Van Dijk. Sanchez. Pentru Hazard. Da. Hazard. Șut. Am blocat. Faul. Bă, dar de ce am luat galben? Și cu Sanchez nu-i corect, bă.
Fii atent că îl omor, să iau roșu cu Sanchez. Că de ce să nu-i până la urmă ori. Ce are? Sanchez. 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 Ce slab este Sanchez. Pedri. Hazard. Hazard pentru Sanchez. Robertson. Nu-mi dă gol mie. Hai, eu dau gol în ultimul minut. În ultimul minut. Du-te, Sanchez. Du-te, tată. Du-te tare, tată. Du-te. Ai, Sanchez! Gol în ultimul minut. Minutul 90 plus 3 și acum ea începe și gata meciul. Aia zic! Aia zic! Hehe. 2-1 cu Chiucu, vai, dar na, măcar l-am câștigat. Ce mai avem? Mai avem aici astea două. Bun, aici mai avem un antrenament. Hai să ne bagem la antrenament. Ce nu-mi place antrenamentul ăsta. Uite-te că nici Hazard nu știe, dar mai eu să știu. Dacă nu știe Hazard să facă. Aia zic Hazard, las că până la urmă l-am făcut. Bun. Mai avem de jucat aici, asta ce este? Meci. Nu știu dacă mă bag la meci. Bun, la meci n-am niciun chef de meci, că imediat termină și videoclipul, că na. Bă, dar de ce ești din aia, bă? Du-te, tată. Bă, da, ești vai șamar, Hazard. Nici nu știi să fugi. Uite-te că dai peste toate alea. Uite-te că îmi pierd toate punctele din cauza ta. Bă, hai că le revange. Dăm cu dublata, că de ce să nu când de ce să da? Oi, ce muzică! Hai, Hazard. Dă-i pe aici. Du-te, tată, că te duci. Bă, ce-a căzut Hazard, bă. Du-te, că mai un pic îl faci. Bă, ce slab ești, Hazard. Cum ai căzut ca castorul. Na. Cum te împiedici, bă, de aia, mă? Până și bunica mea putea să facă proba asta, dar tu ești aici, mă. Na. Stați puțin că mă transform, așteptați-mă puțin. Gata. Hai că-l facem acum. Tura asta îl face Hazard. Bă, du-te, tată, că te duci bine. Du-te că te duci. Aia zic, Hazard. Aia zic. Adică mai facem o tură, că de ce să nu?
Bă, băieți, eu vă pup, ne vom revedea la celălalt videoclip. Pa, pa!